Astăzi vorbim despre berline. Passat, da? Berlină nemțească. Fluence, berlină franțuzească. Italienii, Fiat Linea. Ok, japonezii, Toyota Avensis, Mazda 6. Americanii, Cadillac CTS. Bă, dar câte berline coreene știți? Câte știți? Ia să vedem. Avem Hyundai Elantra, avem Hyundai i40, avem Kia Rio Sedan și vreau să-mi spuneți în comentarii multe, Kia Optima, mult Magentis, Opirus, mamă câte știu. Cadenza, gata, mă opresc. Vreau să-mi spuneți în comentarii câte berline, indiferent de ce clasă, coreene știți. Câte știți? Astăzi avem o mașină pe care mulți dintre voi mi-ați cerut-o, o mașină care nu se vinde pe continentul european și o să vedem dacă cei de la Kia au făcut o mare greșeală, să nu o aducă în Europa. Mare greșeală. Cea mai mare greșeală, pentru că mașina e chiar șmecheră. Este o Kia K5, înlocuitorul Kiei Optima. 1.6, benzină, turbo, GT Line, adusă în România. O să explicăm de ce este mașina asta în România. Kia K5, pe mașini cu Luci Popa. Aproape vine vara. Aproape facem 100.000 de abonați. Apropo, hai să vă zic o statistică interesantă. Am 90.000 de abonați. Mulțumesc fiecăruia dintre voi. Însă, urmăritori unici sunt 480.000 pe lună pe acest canal. Vă dați seama dacă încă 10.000 s-ar abona, ce repede am face 100.000. Așa că dacă nu sunteți abonați și vreți să susțineți acest canal, nu strică să apăsați pe butonul de subscribe. Și vreți să vă mai spun o statistică pe care nu o să vă spună niciun alt canal auto din România. Nici nimeni. Vă garantez că nimeni nu o să vă spună chestia asta. Știți câți oameni s-au dezabonat de pe acest canal de când am eu canalul ăsta? Deci undeva la final de 2021 l-am făcut și în 2022, la 1 ianuarie, am trecut full-time pe el. De atunci s-au dezabonat, deci s-au abonat 90.000, dar s-au dezabonat 16.000. Deci în total aș fi avut 106.000 dacă nu se dezabonau 16.000. Oricum, eu vă mulțumesc că vă uitați la acest canal. Doamnelor și domnilor, Kia K5 sau după cum a zis lumea care s-a uitat la mașina asta, Kia Cas. Dar înainte de toate, dacă faci drumuri lungi des sau ocazional, acum există o metodă prin care poți să-ți mai scazi puțin din cheltuieli, cu aplicația Pacofer. Dacă tu pui locul de plecare și destinația, iar cineva are de trimis un pachet la acea destinație, îți va apărea aici, în aplicație. La fel, dacă tu ai de trimis un pachet către o anumită destinație, caută o cursă către acea destinație și te întâlnești cu șoferul să-i dai pachetul. Această aplicație ajută atât șoferul cât și expeditorul. Indiferent că oferi o cursă sau trimiți un colet, instalează aplicația Pacofer, folosește promocod LUCI și vei avea 10 lei reducere la prima cursă. Data viitoare când eu mă duc la Craiova, scot telefonul și pac, ofer o cursă. Ok, full disclosure, mașina asta este de vânzare. O să vă las eu link în descriere ca să vă puteți uita la această mașină. Este adusă din America, este o versiune de America, are bord de America în mile pe oră, dar și în kilometri pe oră. O să vedeți. Nu este de Canada, nu i-au pus bord de Canada, de kilometri. A avut o daună, a avut ușa schimbată și pragul aici reparat împreună cu scaunul schimbat și airbag-ul cortină schimbat. Eu am văzut imaginile cu mașina, cu lucrările. Mi s-au părut că au fost făcute într-un mod corect. Oricum mașina asta poate fi verificată, aveți și codul meu pe Car Vertical, codul de reducere pe Car Vertical dacă vreți să o verificați și să o cumpărați, dar eu zic că merită să aruncați un ochi la mașină. Nu mă bag în teme precum prețul, asta este între voi și vânzătorul. Eu doar îi mulțumesc că m-a lăsat să testez mașina. Eu i-am cerut-o, nu a fost bă, fă și mie reclamă la mașină, știi, că o vreau să o văd. Nu, eu i-am cerut-o expres ca să o testez și un minim de reclamă ar fi să spun că este de vânzare și că las linkul în descriere. Deci asta este full disclosure, ca să știți despre Kia K5. Și acum, hai să vedem mașinuța. Bă, dacă Passatul e Passat, Kia de ce n-a putut să păstreze un singur nume pentru berlinele sale de clasă medie? Că până la urmă asta este, berlină de clasă medie. Și e berlină, chiar dacă are spatele ăla de hatchback, dar o să arătăm la momentul respectiv. Au avut denumirea de Optima, Magentis, Lotse și acum K5. Lotse? Vă dați seama că mașina se numea Kia Lotse? Deci dimineața îți iei chiloții pe tine și te duci în Kia Lotse?
Optima s-a făcut în Slovacia, la Zilina, unde se mai fac mai multe modele Kia. Însă, K5-ul ăsta se face în Coreea, China, Rusia, mai țări ca lumea, și Uzbekistan, plus Statele Unite ale Americii. Și pentru că avem un model de America, ăsta este făcut în Atlanta, Georgia, în Statele Unite ale Americii. Este model de America făcut în America. Și grupul ăsta mai are o mașină mișto făcută pe platforma asta și din clasa asta. Hyundai Sonata, pe care nu o primim nici pe aia. Bă, ce-au mă ăștia, mă, toată lumea, SUV-uri, SUV-uri. Apropo de SUV-uri, platforma folosită de K5 și Sonata este N3-ul, aceeași platformă pe care o folosește și Hyundai Tucson, Hyundai Santa Fe, Kia Sorento, Kia Sportage sau Sportage, cum e corect, Hyundai Staria. Sunt foarte multe mașini bune făcute pe platforma asta. E o platformă destul de simpluță, cu tracțiune față, motor amplasat transversal, McPherson, multilink pe spate, o platformă gândită pentru a acomoda modele de la clasa compactă până la clasa mare și care pune accent pe dinamică, pe confort, pe un centru de greutate coborât. Este o platformă de generație nouă, oferită de Hyundai începând cu 2019, Hyundai Kia. De obicei încep cu farurile, dar acum vreau să vă arăt pozițiile. Alea de pe lateralele știți, poziții de America, însă, fiți atenți aici, toate pozițiile la mașina asta sunt portocalii. Ce vedeți voi acum este refresh-ul LED-urilor, care nu se pupă cu frecvența, cu FPS-ul camerei mele de filmat, dar așa arată luminile de poziție, DRL-urile, luminile de zi. Fix astea sunt, și DRL-uri și poziții sunt portocalii și arată demențial. Nu sunt albe. Altfel, astea sunt farurile, luminile. Deci luminile de zi sunt portocalii, chiar dacă pe cameră dispar. Și semnalizările sunt portocalii, dar sunt mai bright. Ce e interesant, se vede. Se vede că acolo sus deja încep luminile de zi să pornească uneori. Dar ele dispar pe cameră. Asta este foarte interesant. În realitate ele sunt pornite tot timpul. Fază scurtă LED, fază lungă LED, LED-uri simple, LED-uri care bat bine. Am mers și cu ele noaptea, se văd bine, nu prea am ce să le reproșez. Și aceste DRL-uri, dacă vă vine să credeți, se numesc Heartbeat, pentru că arată exact ca o electrocardiogramă. Pip! Pe oglindă avem LED-uri simple și vreau să vă mai arăt un lucru. Ei bine, avem faruri de ceață doar pe față, pe spate nu avem, că în America nu ești obligat să ai faruri de ceață pe spate, proiectoare de ceață pe spate sau stopuri de ceață, cum vreți să le spuneți. Ei bine, avem în față ceață full LED. Dacă ai faza lungă pornită, nu poți activa farurile de ceață. Deci poți merge și cu ceață și cu fază lungă. Ceea ce mi se pare normal, că atunci când e ceață, faza lungă strică. Dar n-am văzut asta la foarte multe mașini, dar o vedem aici. Și așa arată stopurile elegante, cu semnalizări cu bec, ceea ce e un pic trist, dar nu contează. Și banda LED care este despărțită. Are un pic din stinger la lumini K5-ul. Arată demențial din spate, din orice unghi l-ai privi și noaptea chiar face niște senzație. Chiar face. Lumea, deci s-a oprit lângă mine un proprietar de Sportage, a uitat la mașina asta ca vițelul la poarta nouă, nu știa. Mamă, ce Kia, mișto! Știi, și el avea Sportage, adică el avea Kia și nu știa că există mașina asta. Deci are și ea avantajul ei. Hai să vedem grosimea vopselei. Aici avem vopsea originală, 0,20, o vopsea destul de groasă. E vopsea originală că mai avem imperfecțiuni pe aici de la pietricele și alte chestii. Capota nu a fost revopsită, este cea originală. Ăsta e motivul pentru care lumea își cumpără SUV-uri. 13 cm jumate gardă la sol minimă sau 19 dacă vrei să nu zgâri bara de bordurile din România, din București sau de mai unde vrei să le zgâri. Da, mașina este joasă, este sportivă, față de Optima e mai late, mai joasă, cu centrul de greutate mai coborât, șasiul e setat pentru sportivitate și atunci normal că va fi joasă și atunci normal că există riscul să zgâri bara. Dar nu mai cumpărați SUV-uri, mai cumpărați voi berline, sunt mai frumoase, sunt mai aerodinamice, are un coeficient aerodinamic de 0,27, e mai frumușică, o să murim toți. Când a apărut acum 20 de ani SsangYong Action, a zis că era urât. Acum toate mașinile noi arată ca aia. Cumpărați fereo din asta. Uite ce Tiger Face frumos are. Da, vine din far. Ca uite, grila frumos. Da? Arată foarte bine. De ce nu vă cumpărați din astea? Cumpărați berline. Nici Passatul nu mai există berlina. Apropo, această grilă Tiger Face, Tiger, este inspirată de pielea unui rechin. Și rechinul are piele, nu are solți, că rechinul este mamifer, așa cum și omul este tot mamifer.
Și ca să terminăm cu partea frontală, hai, un ultim view așa. Capota joasă în V, emblema Kia frumos aici, sculptată frumos pe lateral. Bă, mașina asta chiar e ceva special. De ce nu s-a vândut și la noi? Pun pariu că ar fi avut o țâră de succes acolo. N-ai ștergătoare integrate, dar în funcție de echipare puteai să ai parbriz încălzit pe Kia K5 și parbrizul este laminat acustic din serie pe orice Kia K5. Iar asta ar trebui să-i reducă zgomotul. Apropo, am pus-o pe decibelmetru, 59,9 decibel la 80 la oră pe traseul meu de test, care e același de fiecare dată. Orice e sub 60 e considerat premium. Bravo Kia! Bravo Kia! O să vorbim și despre suspensie la proba de condus, dar într-adevăr, mașina silențioasă pentru clasa asta. O berlină în clasa asta n-a scos niciodată asemenea valoare. Urmează cât de curând pe canal noul Passat. O să vedem dacă Passatul este ceva mai silențios decât K5-ul. Bun, pe K5 poți să ai jante de 16, 18 și 19. Dacă îți alegi jante pe 18 sau 19, primești anvelope, mă rog, în America, primești anvelope Pirelli pe 0. Aici noi avem niște fuldauri de iarnă, am avut și o fulda de vară pe Avensis, n-am avut nicio problemă cu ele și dimensiunile sunt 2, 3, 5, 4, 5, 18, destul de late pentru clasa asta de mașină, dar având în vedere că mașina are 4,9 m, este destul de lungă, deci probabil are nevoie de niște anvelope late. Avem antifonare cu plastic pe față, cu pâslă pe spate, discuri ventilate pe față și discuri normale pe spate. E o mașină simplă, normală, din punct de vedere mecanic de la A la Z. Are și opțional un sistem de tracțiune integrală. Este un sistem electrohidraulic similar unui Haldex. În mod normal mașina este tracțiune față doar atunci când simte mașina că pierde aderența, mai transmite cuplul către spate. Nu e ceva wow, nu vă gândiți că este Stinger mașina asta, nu. Arată bine, dar este basic. Au continuat cu Tiger Nose-ul și la parbriz. Ce-i drept, nu este singura mașină care are așa ceva. Singura mașină de la Kia, mă refer. Oglinda e montată pe ușă pentru vizibilitate suplimentară, că mai avem aici un geam frumos în față pentru vizibilitate. Montantul nu e prea gros. O să vedem la proba de condus cum se prezintă mașina asta la capitolul vizibilitate. Însă, ia fiți atenți aici, prima surpriză a fost că are oglinzi rabatabile manual. Nu sunt oglinzi rabatabile electric. Nici măcar când încui mașina nu se închide electric, deci nu e vreo poantă. Pur și simplu așa sunt oglinzile mașinii. Și versiunile astea de America sunt configurate un pic ciudat. Ce o să mai arătăm. De exemplu, are trapă, are scaune electrice, da? Dar nu are oglinzi rabatabile electric. Fiind un model de America, are cromul ăsta care duce până în spate. Ia uite, dă motura așa de mașină. Până în față. Pac! America! Dacă o mai laud odată că e frumoasă, o să-mi ziceți că m-a plătit proprietarul mașinii de care m-am rugat eu să mă lase să-i filmez mașina. Hai să vorbim un pic despre dimensiuni. 4,9 m lungime, lungă, 1,86 m lățime, lătuță, 1,44 m înălțime. Este foarte joasă mașina asta și se vede. 2,85 m ampatament, destul de lunguieț. Nu avem, ce nu avem? Nu avem diametru de bracaj, din păcate. Nu avem testul elanului, dar pot să spun că mașina asta a luat Top Safety Pick Plus la testele de siguranță americane, care sunt mult mai draconice față de Euro NCAP. Și, ia fiți atenți aici, masă la gol, tăticule. 1420 de kg. Este atât de ușoară. O plăcere să conduci o mașină din clasa asta atât de ușoară. Evident, greutate la gol. Hai să arătăm cheia. Bine, cheia are o husă, dar este o cheie de Kia normală, nu e mare diferență. Dacă ați mai văzut o cheie de Kia, le-ați văzut pe toate. Încuiere, descuiere, portbagaj și buton de panică, pentru că avem cheie de America și mai avem aici un buton pe care îl știți de la alte modele Kia, Hyundai mai noi, Genesis inclusiv, că este butonul de Smart Park. Aici nu avem Smart Park și atunci ce face butonul ăsta? Și cum ținem apăsat? Pornește motorul, tăticule! Kia! Ura! Apropo de faza asta cu Kia, dacă folosești aplicația mașinii, poți să pornești mașina din orice punct de pe glob. Deci cineva a încercat, era în America și a pus pe cineva să-și bage contul în Germania și a pornit mașina, evident după câteva secunde, din Germania. Pentru că totul se pornește prin satelit. Fantastic! În față avem protecție. Opa,
avem, că avem și impuls. Dar în spate nu avem nici impuls și nici protecție. Asta ca să știți. Și nu se închid geamurile din cheie, nici nu se deschid. Fiind o Kia, avem tradiționalul keyless de la buton. Însă e o chestie. Apeși, deschizi. Dar din sistemul de infotainment e setat să se deschidă doar ușa șoferului. Evident se poate schimba acest lucru sau mai poți mai face o chestie. Mai apeși încă o dată pe cheie. Ia, încă o dată ar trebui. Gata, se deschide încă o dată. Și se deschide și ușa spate. Evident. Revine în forțănelul ciocanelul. Material moale. Aici nu dăm că e plastic texturat. Aici imită metalul. Aici este tare. Cusut. Tare și cusut. Mai rar așa ceva. Tare. Moale. Tare. Tare. Tare de altă culoare. Și ăsta este mânerul de care tragi ca să intri în mașină. Dacă ușa e deschisă prea mult, nu mai tragi de aici, că nu mai ajungi. Tragi de aici. Da? Buzunarele nu sunt cele mai mari. Încap și nici capitonate. Încape o sticlă, încape o doză, dar mici. Nu încape nimic lat, știi? Abia încape neluțul pe aici. Dar, na, decât deloc. Nu zrele materialele, stă în limitele clasei. Și opțional, dacă vrei, poți să ai și un sistem de sonorizare Bose. No highs, no lows. Must be Bose. În spate. Tare, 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 cusut, moale, tare. Aici nu dăm și avem și mânerul. Plus buzunare foarte mici, necapitonate. Nu știu de ce coreenii și în general japonezii și coreenii se încăpățânează să pună buzunare micuțe. Aia e. Cuțu. Și child lock manual. Atât în față cât și în spate mai avem și pragurile cu K5 sau cum zic alții KS. Iar aici este deschiderea de siguranță a portbagajului în cazul în care acesta se strică. Și nu mai merge de la buton. Un buton. Tragi de o manetă de aici, deschide portbagajul. Rezervor, benzină, 56 de litri, în funcție de versiunea de motorizare, că dacă ai versiunile hibride, vei avea rezervor ceva mai mic, dar nu e cum mult diferit față de rezervoarele noastre. 14,8 galoane americane e rezervorul. Și aici avem, nu toată luneta, luneta este de aici până aici, că de aici este portbagajul. Dacă să-i mențină designul ăsta de fastback, am mai pus o bucată de plastic negru care să pară că prelungește luneta. Și evident, fiind o berlină, nu avem ștergător, dar avem dezaburire. Dar uitați-vă aici ce sticlă rotundă sau curbată au pus pe Eveno, pe K5. Doamne, și chiele astea au numele schimbate. Plus eleronul ăsta frumos care vine pe GT Line. Aici ține de preferințe, mie îmi place. Și am ajuns la spate. Ați mai văzut spatele, dar hai să mai are și prizele de aer false, gurile de evacuare false, difuzorul fals, reflectoarele reale. Și apropo, nu v-am întrebat ce părere aveți despre culoarea asta. Eu nu sunt mare fan gri, asta e un fel de Nardo grey mai deschis, un fel de Nardo gay și GT Line emblema. Ia să vedem evacuările. Hop, una și una pe partea asta. Bine, că nu avem motorizare puternică, nu avem nici versiunea GT, aia e puternică, vreo 290 de cai, dar țeava pe dreapta, rezervorul pe stânga, cam asta este regula. Și mai e o chestie, volanul pe dreapta, bușonul pe stânga. Volan pe dreapta înseamnă că mașina vine din Asia, așa le țin eu minte. Poate să fie ea China, Coreea, știu că coreenii n-au pe volan pe dreapta, poate să fie China, Coreea, Japonia, dar din partea aia estică eu așa țin minte. Volan pe dreapta, bușon pe stânga. Asta în cazul în care trebuie să mă duc la benzinărie, nu trebuie să mă uit în bord, să văd săgeata de fiecare dată. Whatever. Țin minte așa. Mai sunt și europene care au volan, care au bușonul pe stânga, dar mie mi-au ușor la asiatice să țin minte așa. Emblema. Vechea emblemă Kia. Nu s-a trecut încă la emblema Cayenne. Vă dați seama, emblema aia nouă de zici că e Cayenne, scris greșit. Cayenne, KS, GT Line. Vă dați seama ce nume ar fi ăla. Camera de marșarier este destul de sus amplasată, nu se murdărește foarte ușor și butonul de deschidere portbagajul, să deschidem imediat portbagajul pentru că avem o surpriză la acest portbagaj. Mergi și tu cu bagajele, te apropii de mașină, 2, 3, 4 și s-a deschis portbagajul. Scuzați deranjul, o să curăț. Am uitat să curăț înainte să deschid portbagajul. Dar nu avem portbagaj electric, dar avem sistemul de deschidere
prin proximitate. Asta este fantastic. Am mai văzut asta la Elantra. Portbagajul. Avem o deschidere de 116 cm. Foarte largă deschiderea. Avem o adâncime de 111 cm. Avem o lățime minimă de 109 cm. Doar înălțimea e problema la mașina asta. Și asta o face să aibă un volum de 453 de litri. Bă, dar pare mai mare, mă, decât 453. Jur că pare mai mare. Problema este acolo, la pasajele roților și la bancheta rabatabilă. Aia e beleaua. De asta mașina are un portbagaj de sub 500 de litri, că în rest și deschiderea și portbagajul destul de măricele. Evident avem o mochetă cu K5 aici, dar avem o podea falsă cu roată de rezervă, da? Așa. Și acum mă interesează părerea experților. Ăsta e mastic original sau nu? Continuăm cu. De aici se rabatează bancheta. Simplu ca bună ziua. Evident nu vei avea o podea plană și niciun spațiu larg de încărcare aici în spate, dar măcar ai ceva și ai grijă că trebuie să vezi să nu prinzi centura, că există riscul să o prinzi, dar ia uitați-vă aici. Bine, whatever, airbag lateral, spate, da? Că ăsta nu este cortină, foarte rar, mai ales la coreeni și în perioada asta găseai, evident, airbag-ul cortină se află acolo, deci airbag-ul spate și aici avem piele, pe când la Volkswagen Arteon ăsta este plastic gol. Și uitați-vă ce tetieră, zici că e ce? Și mai ai o tâmpenie la genul ăsta de mașină, nu mă refer la butonul prin care poți să deschizi portbagajul, cu ajutorul căruia poți să deschizi portbagajul dacă ești răpit, ci faptul că nu ai tu un mâner de Doamne ajută să închizi portbagajul. Îl închizi așa, dacă mașina e murdară, te murdărești și tu, că eu înainte să spăl mașina, trebuie să deschid, să închid portbagajul și, într-adevăr, m-am murdărit un pic. Dar măcar se închide foarte ușor, adică light as a feather, cum ar zice australianul. Ce ciudat arată mașina cu capota deschisă, zici că îi lipsește nasul. Are Tiger Face, dar nu mai are nose-ul, adică emblema de Kia. Avem amortizoare, avem antifonare, avem chiar și un cheater frumos aici și asta nu e bateria de America, clar, nu ea a fost pusă după aceea baterie Varta. Pe K5 se pot pune mai multe motoare. 1.6 turbo benzină, 2.0 aspirat, 2.5 aspirat, 2.5 turbo, motoare hibride, adică sunt multe motoare, însă noi avem versiunea, să-i spunem așa, de bază. 1.6 Smart Stream G, toate TGD-urile au devenit Smart Stream G, scrie jos acolo, și Turbo Gasoline Direct Injection avem aici. Smart Stream, noua familie de motorizări Hyundai și Kia. 1.6 Turbo, injecție directă, este primul motor care are tehnologia CVVD, Continuously Variable Valve Duration, adică motorul decide cât să lase supapele de admisie deschise, independent de oricare alt factor. Altfel, coreenii spun că crește performanțele cu 4%, eficiența cu 5% și reduce emisiile de noxe cu 12%. Transmisia este una automată, evident că vorbim de americani, dar nu este 8 trepte dublu ambreiaj, este 8 trepte convertizor de cuplu. O transmisie in-house pe care am mai văzut-o și pe alte modele Hyundai Kia, dar este o transmisie destul de rară, pentru că te-ai așteptat să pună dublu ambreiajul cu 8 trepte pe care îl găsim pe GT, dar nu, au pus convertizor de cuplu pe asta și ar trebui să fie o transmisie mai fiabilă decât ceea ce găsești la noi în Europa pe dublu ambreiaje. Not bad. Cutia schimbă lin, face 100 în 7 secunde, 206 km la oră viteză maximă și eu am scos un consum mediu de 7 și un pic. De fapt, era vreo 6-8, cam așa. Am mai stat eu cu mașina pornită la filmare. Acest consum este în Bucureștiul infernal în care am stat blocat în trafic și am avut consum 17, după aia am scos-o la drum lung și s-a stabilizat consumul la 7,8. La 6,8, pardon. Performanțele nu sunt rele deloc, dacă e să mă întrebați pe mine. Astea sunt scaunele, este electrice doar la șofer, parțial piele, parțial textil, scaune GT Line. Desenate destul de frumos, suficient de confortabile, zic eu, tetiera asta tot e decupată amuzant, șezutul e un pic cam lung, dar per total sunt niște scaune bune. Pernuțele te țin destul de bine, nu prea am ce să le reproșez din punctul ăsta de vedere, doar că nu ai scaun electric și la pasager. Cam atât. Hai să vedem acum materialele.
tare aici, moale aici, cusut, acolo nu dăm că e texturat, aici este tare, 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 cotiera e moale și pe aici evident avem plastic din ăsta finuț așa. Ce trebuie să știți, nu avem foarte mult piano black în interior. Bine, avem aici, că avem sistemul de infotainment de 8 inch, deci cel de 12,3 inch și aici în jurul schimbătorului, dar pe butoane la fel. Avem, nu e piano black, e negru lucios ăsta. Și da, mai prinde și, ba, e piano black, mai prinde și el niște amprente, dar se simt mai de calitate butoanele așa, decât dacă ar fi din plastic normal. Apropo de volan, astea sunt niște huse puse de către actualul proprietar, se pot da jos, a zis că poate să le dea jos pentru filmare, am zis să le lase așa, mi s-a părut mie interesante, că arată destul de interesant volanul, dacă n-ar fi astea, ar fi subțire cu decupaj GT Line teșit, doar la GT Line și la GT avem acest volan teșit, subțire, n-avem padele, butoanele sunt exact ca la modelele Kia europene, la fel și manetele, însă dacă schimbi, va merge. Ce interesant este că înainte nu mergea. Am încercat să... Da, la ștergătoare nu merge. La ștergătoare nu merge, dar la faruri merge. Să selectezi poziția farurilor și să-ți arate în tabloul de bord. Volanul se reglează manual, are suficiente reglaje. N-am absolut nicio problemă cu reglajele volanului. Poziția la volan în general e bună, doar că da, eu sunt mic și zutul e un pic cam lung pentru cracii mei. Spații de depozitare. Avem aici un loc pentru telefon, portofel, două suporturi de pahare cu bază cauciucată, da, extensibil dacă ai un pahar mai mare sau o sticlă mai mare. Avem wireless charger dacă ai nevoie de așa ceva la telefon și scrie pull acolo. De parcă ai avea altă metodă de a scoate telefonul acolo. Ok, mai avem aici o cotieră destul de încăpătoare și un torpedou încăpător, dar neiluminat, necapitonat, dar este amortizat. Amortizat și în ciuda faptului că are o grămadă de acte în el. Nu avem suport de ochelari sus pentru că avem plafonul ăsta panoramic imens. De fapt e plafon panoramic cu trapă și o să arătăm imediat la capitolul ergonomie ce îmi place și ce nu-mi place la el. Și cam atât cu spațiile de depozitare. Plus aici niște buzunare în mânere. Pe alea l-ați văzut, dar mai avem și aici. Poți să-ți mai pui, nu știu, jumătate de ciocan pe acolo sau un telefon. Ideea e că ai suficient loc la interior, nu este extraordinar, adică nu poți să spui că are ceva wow la capitolul spații de depozitare, dar are cam tot ce este necesar într-o mașină din clasa asta. Hai să trecem la ergonomie și cu ce să începem? Cu centurile de siguranță reglabile pe înălțime, cu mâner la șofer. De fapt ai mâner la toate cele 4 uși. Asta e un semn bun. Ai tot cu oglindă dacă tot suntem sus. Tara! Ce observați? 1. Oglinzi mari și 2. Nu avem acel sistem cu butoane cum găsim la Hyundai Kia. Este sistem pe senzor. Și oglinda este extensibilă, dar când este extensibilă nu se mai aprinde lumina. Pentru că nu ai nevoie de lumină atunci când tu vrei să te ferești de soare, să spunem așa, chiar dacă îl uiți deschis. Uite. Ha! Merge! Dar dacă îl extinzi, da. Și atunci, dacă îl dai încolo, da, atunci se stinge. Ha! Interesant. Și acesta este extensibil din dreapta, dacă tot erați curioși. Hai să terminăm aici sus. Evident, oglinda cu antiorbire nu este electrocromă. Hai să vedem trapa puțin. Pentru că avem dita mai copertina. Ok, asta este simplu. Dar în momentul în care deschizi copertina la maximum, e un pic enervant. Pentru că acum se închide, da? Și hai să-i dăm încă o dată de la zero ca să explic ceea ce voiam să explic, să arăt ce voiam să explic. Copertina se duce în spate și nu se deschide. Data trecută s-a deschis. Ok. Data trecută când am încercat s-a deschis copertina și un pic din trapă. Hai să vedem și deflectorul de vânt și cam așa se vede din afara mașinii. Ei, asta e, când vrei să închizi doar copertina, se va închide toată trapa. Mă rog, nu mai contează. Sunt multe reglaje, cert este că poți să lași trapa absolut cum vrei tu, nu e mare scofală. Butoanele pentru oglinzi și geamuri, observăm că nu avem blocarea geamului, dar nu avem oglinzile rabatabile electric, că nu sunt rabatabile electric. Luminositatea tabloului de bord, Lane Keep Assist, SP Off,
portbagajul sau butonul de deschidere portbagaj. Volanul l-ați văzut, dar n-am vorbit despre butoane. Comenzi telefonice, vocale și tot ce înseamnă radio media avem aici. Aici avem computerul de bord, pilotul automat adaptiv cu menținere de bandă și menținere de distanță, plus pauză pe pilot și butonul de meniu al computerului de bord pe care o să-l arătăm imediat. Ca la orice Kia modernă europeană, nu există nicio diferență. Butonul de start aici, nicio problemă cu el. Avariile, exact ar trebui să fie, gurile de ventilație se manevrează ușor, butoane fizice pentru climatizare și avem 3 trepte de auto, ceea ce e foarte ok, n-am ce să-i reproșez. 2 USB-A-uri, unul pentru conectivitate, e USB aici, și unul pentru încărcare plus o priză de 12 V. Evident că și asta pentru conectivitate îți încarcă telefonul. Avem aici o manetă sau un schimbător inspirat din aviație, știi? Putem să-i dăm, pornim avionul, vum, și hop așa. Bun, hai, dacă toți suntem aici, avem camera de marșarier, celebra cameră Hyundai Kia pe care o am și eu pe Kona, cu mai multe unghiuri, nu e mare scofală, dar măcar pe noapte se vede destul de bine, adică are o luminitate bună pe noapte. Nu este extraordinară și, ia să vedem, da, avem și indicații dinamice. Continuăm. Aici ar trebui să fie scaunele încălzite, auto hold, frână de parcare electrică, moduri de rulare, avem Smart, Normal, Sport și Custom. Smart este adaptiv, Normal, Sport și Custom ți-l pui tu. Nu avem mod Eco la mașina asta. Wireless charger, v-am arătat cotiera, cam așa pe ergonomie, ai buton de încuiere, descuiere și de acolo din dreapta, inclusiv buton de geam, gurile de ventilație și în dreapta sunt la fel de ușor de deschis. Dezaburirea pentru geamurile laterale se află deasupra gurilor de ventilație, atât în stânga cât și în dreapta. Și cam atât la capitolul ergonomie, plus butoanele astea pentru trapă și lumină dacă ai nevoie. Dar per total ergonomia este bună. Dacă te-ai urcat într-un Hyundai Kia din ultimii 10 ani, probabil că știi să manevrezi și mașina asta fără probleme. Sau un Volkswagen, că ergonomia seamănă foarte mult cu ergonomia din B7-uri, B8-uri, cam așa. Este o ergonomie bună. Dar există o întrebare. Nu știu, n-am găsit cineva să-mi spună ce Dumnezeu e butonul ăsta. Deci nu face nimic. L-am apăsat, l-am ținut apăsat, motorul oprit, cu motorul pornit, nu face absolut nimic. Să-mi spună cineva ce face butonul acela. Aș fi foarte recunoscător dacă cineva ar ști. Nu știu dacă am menționat că avem 3 trepte de auto la climă, dar menționez acum. Totodată, butoanele astea nu sunt cu touch, sunt cu senzor de proximitate ca la Volkswagen. Dacă lași mașina 30 de minute la ralanti, se va opri motorul exact ca la Ford. Și un lucru pe care am putea să spun la wireless charger, este primul wireless charger sau cel mai vechi wireless charger pe care îl știu, care are ventilator. Multe wireless chargeruri noi nu au ventilator. Kia s-a gândit la asta încă din 2020 și abia acum în 2023-2024 au început să apară celelalte mașini care au ventilator la wireless charger. Un motiv pentru care vrei să treci în sport sau poate nu este că ai Active Sound Design. Practic, mașina bagă sunet în boxe. Păcat. Tabloul de bord este cât se poate de simplu. Unele versiuni de K5 aveau și tablou de bord digital, însă informațiile erau exact aceleași, nu primeai nimic în plus. Sisteme de asistență, light, door, sounds, de aici setezi absolut tot ce vrei, inclusiv tema A, tema B, tema C, așa cum se întâmplă la tabloul de bord digital la Hyundai Kia. Toate setările pentru lumini, pentru headlight delay, pentru faza lungă automată și așa mai departe. Toate sunt aici. Nici o setare din asta nu se găsește în sistemul de infotainment. Setările de sunet welcome sound. Evident că sistemele de sunet pentru semnul media se află în infotainment acolo. Dar other și sisteme de asistență, o grămadă de sisteme de asistență, inclusiv driver attention warning și așa mai departe. Mai avem viteza și presiunea în anvelope, consumul. Ăsta este consumul mașinii pe ultimii 4.000 km, 3.800, 8,2. Ăsta este un consum mediu, zic eu, relevant. Apoi sisteme de asistență și nivelul de atenție a șoferului. În stânga torometru, în dreapta vitezometru. Mai avem și range-ul, îți arată la un moment dat.
Sau range-ul ți-l arată doar când ești în mers? Da, range-ul ți-l arată doar când ești în mers. Ba, nu ți-l arată aici. Acesta este sistemul de infotainment cu ecran de 8 inch, sistemul de bază. Apple CarPlay, Android Auto, sistemul de bază, merge bine. Pe CarPlay n-am absolut nicio problemă. Am pus scurtătura asta să fie, de exemplu, te duci pe Kia, era să zic Hyundai, și apeși pe asta, trece pe CarPlay. Apoi, ecranul principal, Apple CarPlay, Map, te duce în CarPlay că n-ai navigație, toate meniurile, Phone, Media, Setup, meniu, left widget, right widget, dacă vrei tu să le configurezi, că îți încarcă telefonul acolo, adică wireless charger, și toate meniurile, Phone, Users Manual, care este digital, Voice Memo, inutil, radio, stai un pic să vedem, să vă arăt cât de mișto se vede radio-ul, da? FM. Da. Nu avem tema aceea de radio, aia este pe 12,3 inch, eu prost, și setup. Da, sound, position, volume, tone, priority. Nu ai foarte multe setări la sistemul ăsta, nici nu-ți trebuie. Device connections, vehicle, modul custom, ce să facă, climatizare, recirculare, drive mode, change alert. Da, adică ea. Aha, detail alert, să-ți arăt aici că ai schimbat modul de rulare. Fantastic, n-ai mai văzut așa ceva. Oricum este un sistem de infotainment care răspunde bine și evident setarea button. Butonul mode de pe steering wheel, eu l-am pus phone projection și phone projection am pus și custom button-ul, adică steluța de aici. Apoi, revenim la sistem. Practic toată lumea va folosi Apple CarPlay, Android Auto, care răspunde bine, însă are un bug pe care l-aveau și Hyundai Kia-urile cu sistemul ăsta wireless de 8 inch când a apărut în 2021, că și asta e mașina 2021. După ce mergi un pic, zice că phone not responding, dar n-are nicio treabă phone-ul, este sistemul de infotainment. Printr-un update de soft s-a rezolvat acest bug și la asta, dacă îi faci un update de soft, se rezolvă. E un pic enervant. Tot ce trebuie să faci este să intri iar în CarPlay și merge. Chiar dacă e phone not responding, încă mergi pe Apple CarPlay. Și ca la orice Hyundai Kia, dacă stai 5 minute cu infotainmentul pornit, cu contactul pus, o să apară battery discharge warning. Dar nu se descarcă niciodată din atât, din 5 minute. Și la mașinile noi se întâmplă chestia asta, nu doar la mașinile rulate. Ei, și ajungem în spate. Scaunul șoferului este dat la maximum în spate. Și eu am loc. Ei, gândiți-vă că o persoană mai înaltă ar fi cam așa. Da? Cât să fie? Da, una de 1,80. Hai, 1,90. Așa. Dar uite cât loc mai am eu în spate. Deci, m-am dat mult în față. Ai loc în spate. Aici se vede ampatamentul lung. Bancheta, de fapt, nu, hai să vedem spațiul la cap. Spațiul la cap, 4 degete și cu încă unul, cam 5 degete la 1,64. Deci, hai să zicem că dacă ai fi de 1,80, da, aici stă așa. Cam așa, 1,80, 1,80 și ceva. Bun, apoi, plase, avem USB-uri 2, guri de ventilație 0, lumini puternice. Ați văzut spațiile mai devreme. Tunel median, nici prea, nici foarte. Isofix este. Cotieră, nu mai vorbim. 2 suporturi de pahare, frumos, dar nu o bază cauciucată. Și bancheta, una dintre cele mai confortabile banchete din această clasă. Șezut, spătar, toate bune. Spătarul e lăsat pe spate, ai suport lateral la banchetă și șezutul nu este foarte lung, ceea ce înseamnă că poți să stai și persoane mai scunde și sau copii care nu mai au nevoie de scaun de copil, evident. Folosiți scaune de copii pentru copii. Nu îi lăsați să meargă fără centură în față, în spate. La 30 la oră, dacă faci un accident, copilul tău devine proiectil. Devine proiectil și se spoiește de parbriz. Deci nu mergeți cu copiii fără scaune de copii. Azi la condus ne descurcăm cu o singură cameră. Mergem la drum cu Kia K5. Ușor se mărește ziua și ușor o să începem să facem testele de condus pe lumină. Mai aveți răbdare vreo 2 săptămâni cu mine, că după aia trecem pe lumină. Hai să vedem poziția
la volan în K5. În afară de șezutul ăsta un pic mai lung, nu prea am ce să îi reproșez. Stai jos, dar linia geamului și a parbrizului sunt jos amândouă. Oglinda asta amplifică mai mult decât o oglindă europeană, așa au americanii. Practic, ele sunt gândite pentru on-ramp și off-ramp. Astea sunt intrările și ieșirile de pe highway, de pe autostrăzile lor. Și atunci, ca să intri pe autostradă, trebuie să te asiguri că nu vine cineva din spate. Și dacă amplifică mult, nu o să te bagi crezând că mașina e aproape. Și atunci nu o să existe accidente din astea în care dorește cineva să intre pe autostradă și nu și se bagă din scurt. Pentru noi europenii e un pic ciudat, dar te obișnuiești în timp. Oglinda cealaltă e normală. Din dreapta este o oglindă normală. Deci poziția la volan e una bună. Apropo, curba se face la stânga și ăștia erau în dreapta și mă derutasem puțin așa, că știam că drumul e la stânga. Scaunele și cu susținere laterală și confortabile și cu reglaj lompar. Nu prea am ce să le reproșez. Încă o dată revin la șezutul ăsta un pic prea lung pentru mine. Repet, pentru mine. Poți să reglezi dacă vrei doar șezutul, nu doar înălțimea, nu toată înălțimea șezutului dacă vrei, nu toată înălțimea scaunului dacă vrei acest lucru. Poți să mărești și șezutul. Da, pentru mine e ok în poziția sa cea mai joasă. Volanul subțire, cu decupaje, ori volanul trebuie pus un pic mai drept, ori are nevoie mașina de o geometrie. Cert este că stă un pic strâmb, dar nu mă deranjează pe mine atât de mult, că pot să conduc și așa. Subțire, dimensiunea care trebuie. E destul de ok și cu husa asta sportivă. Spune-i cum vrei să-i spui, dar e ok poziția așa cum. Așa, hai să vedem. Hai să-i dăm un kickdown așa scurt, dacă mai avem timp. Kickdown. Mașina are 180 de cai, trage, cutia răspunde relativ bine. Am dat pe fază lungă automată. Se observă unde se întâlnește faza lungă cu faza scurtă. Nu e o zonă de penumbră, dar faza lungă nu e așa de bright în zona asta unde se întâlnesc cele două. Faza lungă bate mai bine în momentul în care te duci, în care te uiți în depărtare. Bine, acum e pe scurtă, acum e pe lungă non-auto. N-am nicio problemă. Că nu are, că nu sunt adaptive, că n-au cornering, nu mă deranjează, atât din cât lumina e bună. Dar se vede totuși îmbinarea între cele două faze. Suspensia, per total, pare destul de moale, dar pe un drum din ăsta puțin denivelat simți fiecare denivelare în parte. Cu toate astea, mașina stă bine pe trasă. Direcția e moale, cam lipsită de orice feedback așa. Faptul că simți drumul prin volan îți dă impresia că ai simțit drumul și faptul că simți drumul prin scaun, prin suspensie, îți dă impresia că ai simțit drumul și prin volan, dar nu. Doar se transmit vibrațiile scurt, așa, ca la orice mașină, poate un pic mai mult decât la orice mașină, și îți dă impresia de feedback. Doar citești imperfecțiunile drumului, nu-ți dă și feedback atunci când e să intri într-un viraj. Intri și te trezești că nu prea știi ce se întâmplă cu puntea față, dar asta presupun că e din cauza setării americane a direcției. Dar e așa destul de precisă. Ai un pic de ruliu, uite, vezi, nu prea simți, nu prea se încarcă direcția. E clar gândită pentru americani, cu toate că precizia ei e una bună. Doar feedback-ul ăla îți lipsește așa. Frâna e destul de moale. Pe măsură ce apeși se întărește și presiunea este conformă cu decelerarea. Și pe total e o mașină destul de plăcută la condus așa. Ca orice Kia. Nu știu ce să zic, pare un Proceed mai mare. E destul de plăcut așa. Nu e genul care să te îmbie la un condus mega agresiv, adică nu e un sportiv pur sânge, dar așa, dacă vrei să te joci cu ea pe curbe, poți. Și ai un pic de ruliu. E interesantă, se vede că e gândită pentru americani, adică sportivă, dar fă-o tati pentru US of A.
Altfel, n-am avut ce să-i reproșez pe suspensie. Poate că la unele denivelări foarte scurte auzi. Uite aici, pe astea lungi, pe un dâm din ăsta n-auzi nimic. Dar pe niște denivelări scurte e posibil să auzi suspensie. Pum, pum. Momentan destul de silențios. Hai să trecem și pe sport. Avem Active Sound Design-ul cu sunet în boxe? Avem. Mașina, sau mă rog, cutia schimbă destul de bine, atât în modul normal cât și pe sport. Pe normal ai cuplu de jos, motorul e forțos, e gândit bine să răspundă decent. E similar la răspuns cu noile Sangyong-uri cu motoare de 1.6 turbo. Așa, pe sport chiar ai răspuns bun. Transmisia se duce un pic mai sus în ture. Ui. Și treptele sunt destul de lunguiețe, adică pe la 80 la oră ai 1000 și un pic de ture între a 8-a. Și asta te ajută să ai un consum foarte bun. Adică poți să te duci în 110-120 și să ai consumuri bune. Acum te duci la 140 pe autostradă, mașina o să-ți ia în jur de 8. Dar americanii, 8 și ceva, dar americanii nu s-au gândit la partea asta. Per total, K5-ul e decent. Pun pariu că dacă ar fi venit în Europa, ar fi avut o setare un pic mai rigidă a suspensiei și în general a șasiului. Acum ea este gândită pentru americani, nu pentru noi, ci pentru americani. Dar e silențioasă la drum lung, e confortabilă, e mașină de drum lung. Chiar este mașină de drum lung. Consider că ai cum să faci niște kilometri foarte buni și foarte mulți cu mașina asta. Sistemul audio nu e extraordinar. Orice sistem Hyundai Kia care nu este Bose JBL, Harman Kardon și ce mai oferă ei, Meridian, că Kia lucrează cu toți, e de fapt Samsung, dar că mai pușează din când în când și alți producători, alte branduri din astea audio. Dar orice sistem de Hyundai Kia care nu este jbâl și așa mai departe e ok, dar nu pot să spun că mulțumește orice audiofil. Te descurci, poți să asculti un podcast, poți să asculti un radio, poți să asculti niște muzică, dar nu este pentru audiofili. Na. Sunt într-adevăr mai mulți producători care la sistemul de bază oferă mai mult, dar e totuși decent. Apropo, îmi place schimbătorul ăsta, pot să-mi odihnez mâna liniștit. Am mai auzit o glumă legat de asta, că na, așa e câinele înainte să vii acasă și când te vede, e așa. Când ajungi acasă și te vede, e așa. Da, mă rog, asta este o glumă pentru o altă zi. O să facem pilotul automat adaptiv, că la american se pune mare accent pe acest lucru. Am ieșit din localitate, punem 80 la oră, punem cea mai mare distanță, punem volanul să meargă singur, trecem pe normal. Evident, dacă vrei să schimbi pe manual, dai în stânga și schimbi treptele așa, dar e contraintuitiv că trebuie să fie minus în față și plus în spate, pentru că na, când accelerezi te duci în spate și când frânezi corpul tău ia înainte și inerția corpului, da, te îndeamnă să... suntem în treabă, da. Inerția corpului te îndeamnă să te duci în față. Așa e și la toate mașinile de curse. Hai să vedem. Mă așteptam să înceapă să bipăie până acum, dar văd că sistemul ăsta duce mai mult decât la noi. Da, mă, sistemul american, uite și tu. Uite și tu Uniunea Europeană ce ne face. Mașina asta merge fără nicio problemă. Ia, uite, mă. Eu am mai mers cu pilotul ăsta pe K5 chiar foarte mult, însă tot timpul am avut mâna pe volan. Băi, ești nebun, deci sistemele pot, dar legislația europeană nu te lasă. Uite și tu. Dinainte să vorbesc eu despre schimbător, am activat Keep your hands on steering wheel. Ok. Keep your head on my shoulder. Mai are până să bipăie. Așteptăm un pic. Intrăm în localitate, de aici e 70 limita. Reducem la 70. Reduce viteza foarte bine, foarte repede, fără să frâneze brusc. Adică nu-i va deranja pe ceilalți participanți la trafic. Incredibil cât de bine merge sistemul ăsta. E incredibil.
Oficial vreau o mașină de America. Poate o cumpăr eu. Mi-a dat Digi mesaj. Și volanul este rezistiv, nu este capacitiv. Și aici se termină episodul cu Kia K5 Passatul american. Întrebare. Eu mi-aș lua K5 în loc de Passat? Eu categoric poate. Că amândouă au aceeași problemă cu șezutul lung. Dar excluzând șezutul, da, mi-aș lua Kia K5. Mi-aș lua Kia K5. Se conduce foarte mișto. E mai sportivă. Am apăsat pe frână, dar am apăsat foarte tare și nu s-a dezactivat pilotul. La europene se dezactivează la prima apăsare de frână. Probabil la asta trebuie să apeși un pic mai tare. Da, mi-aș lua K5 în loc de Passat. Categoric. Voi spuneți în comentarii. Urmează multe episoade deosebite pe acest canal. Mulțumesc că mă urmăriți. Dacă vă puteți și abona, m-ar ajuta și mai mult. Eu am fost Luci, astăzi singur, Bogdan la editare. Vă mulțumesc pentru atenție. Mașini cu Luci Popa se încheia!